crescând rapid un porc la 100 de kilograme în 3 luni. Primul pas este selecția corectă a porcului, alegând dintr-o rasă cunoscută pentru creșterea rapidă și carnea de calitate. Alimentația este esențială. Asigurați-vă că porcul primește o dietă echilibrată, bogată în proteine și carbohidrați, pentru o creștere rapidă. Un mediu de viață curat și sigur va reduce stresul animalului și va îmbunătăți rata de creștere. Porcul trebuie să aibă suficient spațiu pentru mișcare. Porcul trebuie hrănit regulat, de 3 sau 4 ori pe zi, cu porții consistente. Nu supraalimentați, asta ar putea încetini creșterea. Paiele, porumbul și cartofii sunt alimente ieftine și eficiente pentru îngrășarea porcilor. Acestea sunt ușor de digestat și oferă energie rapidă. Un program regulat de deparazitare ajută la prevenirea bolilor, care pot încetini creșterea. Consultați un veterinar pentru cel mai bun plan de deparazitare. În final, răbdarea și îngrijirea sunt esențiale. Nu vă așteptați la rezultate peste noapte, dar cu timpul și efortul necesar, porcul va atinge greutatea dorită.